Portretul psihologic al monstrului care vânează și execută cupluri de îndrăgostiți în Republica Moldova este gata. Chiar dacă sunt departe de finalul unei anchete infernale, polițiștii cred că au de-a face cu un bolnav psihic care acționează singur, mereu după căderea nopții. Îl bănuiesc că a ucis 3 perechi de tineri. Între timp, apropiații ultimilor adolescenți descoperiți uciși joi își revarsă consternarea și durerea în filmulețe emoționante postate pe internet. Persoana are dereglări psihice. Nu excludem versiunea dată. Activează de unul singur? Da, noi bănuim că persoana dată este fără complici. Persoana dată activează de unul singur și preponderent activează pe parcursul nopții. La interval de câteva luni, presupusul ucigaș în serie a masacrat câte o pereche de îndrăgostiți care își parcase mașina în locuri izolate. Pe fete le-a batjocorit inițial, iar pe băieți a împușcat, cel mai probabil după ce au văzut cum iubitele lor erau violate. Ultima întâmplare înfiorătoare de acest fel s-a petrecut joi noaptea în Durlești, o localitate de lângă Chișinău. Polițiștii au descoperit îngroziți într-o mașină o tânără fată dezbrăcată de la brâu în jos și împușcată în ceafă. Iubitul ei fusese și el executat și aruncat în portbagaj. Băiatul de 19 ani se numea Ilie Racu și era elev în ultima clasă de liceu. Olguța Câșlaru, iubita lui, avea doar 15 ani și era elevă între a 8-a. Erau împreună de câteva luni. Cutremurați de sfârșitul atroce al celor doi, colegii lor au realizat câteva filmulețe în memoriam și le-au postat pe internet. De asemenea, pe profilurile celor doi de pe rețelele de socializare au fost postate sute de comentarii și păreri de rău. Bun, nici nu am cuvinte. Mai ales Ilie, țin minte că mergea pe stradă și mă scuzați emoțiile. Țin minte, merge pe stradă mereu, inima deschisă. La nimeni n-a făcut niciun rău. Mergeau pe școală cu un zâmbet mereu pe buze. Și au fost 2 îngeri care au fost, nu știu cine a putut să facă lucrul ăsta, numai un om, o fiară a fost, acesta nu a fost om. Celelalte 2 crime duble s-au petrecut în ultimele luni la Ialoveni și Nisporeni. Odată cu noul masacru ar putea reveni în atenția anchetatorilor un bărbat suspectat în cazul de la Ialoveni. Era vorba de un fost medic fugit de la Spitalul de Psihiatrie de la Codru. Cum acesta a fost văzut prin mai multe lăcașuri de cult, Mitropolia Moldovei s-a văzut atunci nevoită să publice poza acestuia pe site-ul său oficial. Polițiștii moldoveni n-au confirmat totuși că acest bărbat ar fi rămas suspect, ori că l-ar investiga din nou pentru măcelul de la Durlești.